Băi, dragilor, și vă rog eu frumos de tot, uitați-vă acum la clipul care urmează și discutăm după aceea. Europe must spend more, Europe must spend better, and Europe must spend European. And this will help us fill the urgent need. Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe. Bă, dragilor, și eu prima dată, când am văzut clipul cu Mumursula Mumuian sau La Palula Lalaian sau cum o cheamă pe asta, vă dau cuvântul meu de onoare, primul lucru care m-am gândit a fost: du-te, caută exact aceleași gesturi. Dragilor, sper că și vouă vi se pare că sunt similarități destul de mari. Eu, cum v-am spus, ăștia sunt ăia de care credea democrația occidentală că a scăpat. Ei sunt la putere și ce fac acum? Ura care au avut-o pe europenii din Est, fostul bloc sovietic, așa cum îl știți voi, ura lor, din cauza că este europenii au întors armele împotriva lor atunci, acum se răzbună, dragilor. Mă aștept comentariile voastre.